International Rail Services. Bine ai revenit în stația Londra. Eu sunt Manuel Cheța de la manuelcheța.com și tu asculti podcastul Un Român în Londra. Suntem acum la episodul 276 denumit Prin parcuri mergeam. Acest episod a fost înregistrat în data de 12 septembrie 2023 și uite că vorbim în episod despre o plimbare foarte scurtă la Hampstead Heath, undeva în nordul Londrei și, bineînțeles, știri curente. Înainte de orice, vreau să fac un mic anunț. Podcastul de față este partea Think Digital Podcast Network și mă găsești pe toate platformele posibile, inclusiv pe radio.com, unde acest episod, cel puțin prima parte a episodului, apare undeva pe la ora 6 seara în fiecare joi. Și așadar, hai să mergem pe mai departe. Vreau să fac o recomandare de carte, dar foarte faină cartea asta, de psihologie și de filosofie, mai mult de filosofie decât de psihologie, dar un fel de carte de viață, scrisă de către un investitor foarte cunoscut, cel puțin în SUA, Christopher Meyer, care a scris 100 Baggers, cum poți să identifici firme care vor crește de 100 de ori. Și omul nostru a scris o carte de curând, el este foarte mare fan al General Semantics, adică un fel de un concept în jurul căruia limba îți dictează modul în care vezi tu viața și lucrurile din jur. Cuvintele folosite cumva îți dictează modul în care interpretezi tu oamenii, relațiile, viața, universul și așa mai departe. Și așa că această carte, scrisă de către el, care se numește How Do You Know? A Guide to Clear Thinking About Wall Street, Investing and Life, e o carte foarte interesantă care te introduce cumva în domeniul ăsta General Semantics. Și în cartea asta, pe care aproape am terminat de citit, îți vorbește de faptul că de fiecare dată când cineva îți vorbește, când citești un text, textul respectiv nu transmite faptele sau adevărul adevărat, ci sunt doar o reprezentare a realității. La fel cum e harta. Când te uiți la o harta o să spui că harta nu este teritoriul, da? Aia este o hartă, îți dă doar anumite detalii. Și bineînțeles, harta respectivă, dar fiindcă îți dă doar o anumită selecție de detalii, bineînțeles, foarte multe chestii se pierd. Și tocmai asta este și ideea din cartea asta, How Do You Know? Adică, de unde poți să știi tu că ceea ce ți se spune, etichetele care se folosesc în jur, modul în care se adresează oamenii unor altora, reflectă în mod real realitatea. Și cel mai probabil, după ce citești cartea asta, să spui că n-ai de unde să știi, ci poți să mergi mai mult pe ideea de presupunere. Am un mare grad de încredere că, sunt aproape sigur că, dar niciodată nu mai putea spune că în mod sigur este așa sau pe dincolo. Și cumva cartea asta te invită la un agnosticism, dar nu religios, ci un agnosticism general. Ok? Dar fiindcă nimic nu este garantat și nu poți să știi vreodată faptele, adevărul obiectiv, atunci chestia asta îți permite să fii puțin mai atent și la cuvintele folosite și la oamenii din jur și la modul în care se discută despre tot felul de lucruri. Și așa că cartea asta te invită la un moment dat, zice, băi, când vezi etichete, gen imigranți, îți cere să fii puțin mai atent, ok? Nu umbla cu absolutisme, pentru că ceea ce mai discută cartea este promovarea unui sistem non-aristotelian, adică în lumea lui Aristotel există bun, rău, există chestii absolute, există chestii absolut certe. Ori dacă se uiți în viața de zi cu zi, nu găsești niciodată chestii absolut certe, întotdeauna împărțite între albe și negre sau nu. Există un spectru larg de întâmplări, evenimente și există de la bun până la rău, e un spectru larg între astea două. Și atunci, cartea asta ce te învață este să fii puțin mai inteligent în ceea ce faci tu în viața asta, să nu umbli cu chestii absolutiste, ci să înțelegi nuanțele din viață. Și tocmai de aceea îți cere ca la un moment dat, știi, măi, când vezi caracterizări, toți britanicii sunt știrbi sau toți românii sunt hoți sau ceva. Chestiile astea ți se cere ca tu să înlocuiești chestiile astea și să spui, în loc să zici că românii sunt, ce știu, proști sau ceva, sau orice fel de chestii din asta, să spui, băi, impresia mea este, sau am impresia că anumiți români nu se comportă așa cum trebuie. Și în felul ăsta inviți mai mult la o discuție și ești ceva mai specific, știi? Cartea asta, How Do You Know, îți cere să fii și ceva mai specific legat de lucrurile de care vorbești. De exemplu, îi spune că aurul este bani. Ok. Ce e la aurul și ce înseamnă că este bani și ce să ia cei bani, ok? Altfel e când spui, de exemplu,
din punctul meu de vedere, aurul poate fi folosit în anumite situații ca bani sau ca monedă de schimb. Și atunci este mai ușor să discuți cu omul pe chestiuni ceva mai specifice și mai interesante. Dar chestia asta îți cere să fii și mai răbdător, să nu reacționezi la orice fel de chestia asta însemnând carte, da? Să nu reacționezi instant la remarcile oamenilor din jur. Chiar zice, băi, sit and think, da? Stai frumușel și nu răspunde instant. Chiar dacă vezi că ți se pare o chestie a fiind proastă, tâmpită. Și cartea asta e foarte faină, legată de, cum zice, Wall Street Investing și Life, ok? Pentru că până la urmă te învață și pentru cei care vor să devină investitori ca mine, ok, te învață să citești dincolo de cuvintele folosite și de către finanțiști, bănci, manageri de firme, tot ce vrei tu, dincolo de textele și de prezentările, dincolo de tot felul de alte lucruri, să te uiți și să înțelegi mai bine nuanța lucrurilor și a vieții și a întâmplărilor și, bineînțeles, să ai și ceva răbdare în a evalua lucrurile. O carte foarte faină, o recomand tuturora, nu este numai de investiții, atinge câteva subiecte legate de investiții, nu, dar îți cere să înțelegi cumva mai bine nuanțele vieții și să nu mai umbli cu chestiuni absolutiste. Foarte interesantă. În continuare, vreau să laud un număr de vreo 4 ONG-uri, ROE Hub, The Romanian and Eastern European Hub, se ocupă de suport pentru muncă și violența domestică. Mai apoi este The 3 Million pe Twitter, se ocupă de drepturile europenilor, Centrul Filia se ocupă de drepturile femeilor și eclair.org se ocupă de conștientizarea problemei traficului de persoane. Și așa, hai să discutăm despre prin parcuri mergem. Adevărul că mergem prin parcuri locale. Aici, pe Isle of Dogs, lângă Canary Wharf, sunt câteva parcuri în care ne mai plimbăm. E Island Gardens Park, bineînțeles, mai este Matchett Park and Farm și sunt locuri făinuțe. Mai sunt câteva, St. John's, McDougall Gardens, mai e St. John's Park. Sunt câteva grădini și parculețe pe aici, nu zicem nu. E Millwall Outer Dock Crescent, un alt fel de parculeț / grădină, ca să zic așa. În fine, cele mai faine parcuri până la urmă este chiar Island Gardens și este Matchett Park and Farm. Ne mai plimbăm pe zona respectivă din an în Paște, așa. Dar cel mai mult ce încercăm să facem este să mergem în zone pe care nu le-am mai vizitat. Să ne ducem să vizităm parcuri și Londra are zeci de asemenea parcuri. Are efectiv zeci de parcuri mai mari și sute de grădini mai micuțe. Iar de curiozitate, de curând, am mers la Hampstead Heath. Bineînțeles, n-am reușit să mergem să vedem foarte multe lucruri pentru că am mers mai târziu, dar ne-am dus pe Parliament Hill Viewpoint și la Parliament Hill Viewpoint acolo vezi foarte bine centrul Londrei de sus și vezi chiar și O2-ul la un moment dat. Mai fusesem în direcția respectivă la Primrose Hill și la Primrose Hill tot așa a un viewpoint foarte, foarte fain și de acolo iarăși vezi Londra. Ei bine, la Hampstead Heath e de fapt și mai sus decât Primrose Hill. Și e fain că de acolo vezi puțin Londra mai de sus și vezi și zgârie Norii și Canary Wharf-ul undeva mai la stânga mai departe, vezi Shardul și toate și e un loc de unde poți să faci poze chiar foarte bine. Bineînțeles, cândva într-un viitor poate o merge să vizităm mai pendelete ca, să zicem, căile alea de mers pe acolo. Sunt mulți copaci, sunt grădini foarte mari chiar în zona respectivă. Vedem cum reușim. Ce e interesant la parcul respectiv și o să descoperi adesea când te duci în parcuri, când trec avioanele pe deasupra, o să vezi că nu fac atât de multă gălăgie ca atunci când te duci în zona orașului. În Canary Wharf, unde locuim noi pe aici, sunt blocurile astea înalte, e beton și sticlă multă și când zboară avioanele prin zonă, reflectă sunetul ăla de peste tot și gălăgie chiar foarte mare. Ori, în zona Hampstead Heath, fiind parc cu multă vegetație și cu mulți copaci, avioanele zburau aproximativ cam la aceeași altitudine ca în zona Canary Wharf, dar gălăgie aproape inexistentă. E incredibil ce poate face niște natură când o ai chiar acolo la tine, unde ai nevoie. Și ne mai plimbăm puțin pe acolo, este chiar fain să mergi la aer curat, din când în când să vezi și tu natura, bineînțeles să te îndepărtezi puțin de ceea ce știi tu că e, să zicem, orașul Londra. Adevărul e că e ușor să zici Londra și uite-te, îți aduce aminte de zone foarte nițel insalubre, gen Tooting și alte chestii,
Sau zone mai pestițe și mai interesante, gen Richmond, ori zone ca centrul Londrei, dar Londra în sine are, efectiv, ai putea zice că are zeci de zone diferite în care te-ai putea plimba să te uiți. Și cu cât te duci mai în afară, cu atât găsești mai multă natură și mai mulți copaci. Și în funcție de ceea ce îți place ție, găsești în Londra sute de puncte de interes. Discutam la un moment dat cu cineva, zice că s-a născut în Londra, dar n-a prea vizitat nici măcar muzee și mi s-a părut destul de trist. Dar știi cum este. Și tu, când te naști în orașul tău, locuiești în orașul tău, parcă n-ai chef să vizitezi. Vizitezi cândva anumite chestiuni relativ interesante de pe acolo, pe aia gata, nu te mai interesează în orașul tău, vrei să vizitezi în afara orașului. Așa că cumva îl înțeleg pe omul respectiv. Dar eu, ca om care am venit din altă parte, bineînțeles, găsesc lucruri de interes în Londra, în foarte, foarte multe locuri. Tocmai de ce am discutat și de Hampstead Heath. Și nu durează mult. Cred că cam o oră ți ia din zona Canary Wharf să mergi până acolo. Și o să vedem. Mai sunt multe lucruri pe care aș vrea să le locuri pe care aș vrea să le vizitez. Mă mai întâlnesc cu anumiți amici și din când în când mergem la alte pub-uri, tot alte pub-uri, ca să cunoaștem și zonele respective, să vedem și cum e prin pub-uri pe acolo. Și nu te gândi că mergem la bețiveală, pentru că nu, o singură bere, maxim două, după care gata, toată lumea se duce acasă, dispare echipa. Nu sunt prea mult la chestii de genul ăsta. Dar e frumos să te duci să vizitezi în Londra, poți să vizitezi pe bani puțini, trebuie să-ți plătești biletul de autobuz sau de bilet până în partea alaltă, de bilet de metrou, după care, foarte bine, îți iei niște sandvișuri, niște alune, mere cu tine și poți să vizitezi tot felul de lucruri. La un moment dat am ajuns să vedem chiar în zona noastră și Mile End Park și Victoria Park. Mi s-a părut relativ interesant, dar nu foarte, foarte tare. O să mai avem curaj poate altă dată să vizităm Victoria Park, să vedem cum o părea. Și dacă nu, o să mergem și pe la Queen Elizabeth Olympic Park într-o zi, care e chiar în zona Stratford. Vedem, trăim și vom vedea, ca să zicem așa, legat de parcurile astea. Avem de ales până ne ies ochii din cap. Sau ne-am putea enerva și ne ducem către Isle of Sheppey, care e efectiv la deversarea Tamisei în, în Marea Nordului. Sau asta, oriunde ne-am putea duce la o singură oră distanță, cu metrou, să zicem, nu bine, nu ajungi în Isle of Sheppey, desigur, dar ajungi în Londra. Ai lucruri de vizitat, important e să vrei, atâta tot. De-aia, dacă aud pe cineva că locuiește în Londra și se plictisește, îl întreb cât de des iese din casă. Asta e cel mai simplu răspuns. Sau cât de des se duce în afara rutei obișnuite. De exemplu, te duci la muncă și pe aia de la muncă te duci la magazin și înapoi. Dacă asta e ce faci tu tot timpul, atunci e simplu să zic, ok, data viitoare du-te pe altă rută la muncă și o să vezi ceva interesant. E imposibil să locuiești în Londra să spui că te plictisești. Absolut imposibil. Și acum hai să mergem la alte detalii, respectiv învață limba engleză și despre cultura britanică. Tipa asta despre care mă pomenesc din când în când din Canada, Adventures and Naps, ea povestește de faptul că e bine să ne mai uităm și la aspectul istoric al Angliei și într-adevăr se face un push foarte mare pe aspectul istoric în UK, mai ales că ea și pomenește aici despre tradițiile monarhiei. Într-adevăr, oamenii sunt împărțiți. Mie chiar îmi plac, este chiar simpatic. Tradiția monarhiei și, bineînțeles, obiceiuri vechi, gen dansuri și town crier. Mai au din asta. Și sunt oameni care chiar în zilele noastre, fani ai istoriei, reînvie anumite obiceiuri, așa, cel puțin o parte dintre ele. Town crier fiind oameni care fac alarma la 12 ziua dimineața, ceva de genul ăsta. Și mai mi se pare că un oraș din Wales mai are așa ceva. Te gândești în zone gen Wales sau Scoția, din când în când fac un push mai mare pentru aspectele astea istorice, dar găsești în multe locuri din UK. Bun, mergem la limba engleză. Cum poți să pronunți mai bine în limba engleză? Și îmi place ce a făcut tipul ăsta în filmuleț. Îți vorbește, băi, cum ți se cere la un moment dat să pronunți ceva, de exemplu, dar cum se scrie și cum se citește mai exact. Și atunci, ceea ce ai de făcut este să te uiți foarte bine la anumite expresii, cum se vorbesc ei. Și, de exemplu, I would have, se scrie I would have, I'd have, I'd. Dar ți se cere, băi, sau, da, poți să pronunți I'da, ok? Sau mai degrabă, în loc de shoulda,
poți să zici I should have, oamenii se simt foarte bine dacă le spui cu shoulda. Shoulda do this. Shoulda woulda. Shoulda musta. E shoulda, woulda, hafta, maita, musta, auta. Sau hafta, I have to. Știi? Și atunci este foarte interesant cum în limba engleză, de fapt, se scrie într-un fel, dar este de așteptat ca pronunția ta să fie total diferită așa. Și îmi place modul în care explică tipul ăsta pe acolo, știi? În tot felul de cuvinte. Foarte interesant. Nu ar fi rău să sari și tu și să asculti filmulețul ăsta. 15 minute nu este complicat. Plus că, la un moment dat, zice, but did you? Și îți povestește de faptul că anumite litere sunt pronunțate, să scriu în cuvinte diferite, dar sunt pronunțate ca fiind conectate cu cuvântul de dinainte. But did you, așa se scrie, dar când se citește e budidiu. Înțelegi? Deci, anumite litere nu se pronunță, anumite silabe nu se pronunță și câteodată se și conectează anumite chestiuni de la un cuvânt la altul. Și de cele mai multe ori când vrei să înveți limbă, orice fel de limbă străină, e fain să știi gramatică și cititul, dar cel mai mult să ai urechea formată și o să-ți dai seama de diferențe și de moduri în care se discută. Așa că morala acestui filmuleț este, în primul rând, caută să asculți cum discută oamenii și o să vezi că inițial diferit față de ceea ce se scrie și câteodată chiar diferit de gramatica din cărți. Hai să mergem pe mai departe să discutăm și despre informații practice. Ci că poți să verifici prin aplicația Monzo dacă ai fost sunat de un agent de-al băncii lor. Dacă primești un apel și e posibil să fie scamatorie, da? Și zice, măi, sunt de la Monzo și tu ai, să zicem, cont la Monzo, nu ai ceva de făcut decât să te duci în aplicația de Monzo, o deschizi și te duci la secțiunea de suport și acolo o să-ți spună, băi, dacă discuți cu un agent și o să-ți dea inclusiv numele agentului. Și tot ceea ce ai de făcut, da, trebuie să te duci la Privacy and Settings și verifici Monzo status. Și acolo ar trebui să-ți arate numele persoanei de la Monzo care te-a sunat. Știi? Și e mai puțin probabil că cineva o să te sune de la bănci. Foarte rar te sună. Dar întâmplarea face că sunt anumite firme care îți dau o capacitate sau un sistem de verificare. De exemplu, și Barclays are o chestie numită App ID. Deci când cineva de la Barclays te sună, tu primești o notificare pe telefon și îți cere să te loghezi în aplicație și după aia aplicația o să-ți arate și numele de la cine te-a sunat, de la bancă. Și asta este o chestie chiar foarte interesantă, de-aia îmi și place. Barclays, aplicația de Barclays de mobil, e mai faină decât aia de la HSBC, de exemplu. E foarte interesantă faza asta. Și e bine când te duci și folosești serviciile astea, să fii protejat cumva. Băi, dacă te-a sunat de la bancă și chiar urgent, intri în aplicația de Barclays și îți arată o notificare și atunci poți să fii cât de cât sigur. E o chestie interesantă numită serviciul 159. Dacă nu ai încredere în telefonul primit, închizi telefonul și atunci suni la 159 și acest helpline, deschis în 2021, te conectează direct cu numărul de telefon al băncii anume. E un fel de 111 de la NHS. Dar sun la 159 și spui, doamne, conectează-mă cu serviciul de suport de la HSBC, Barclays, ce vrei tu, și el ar trebui să te conecteze pe acolo ca să discuți pe chestiuni legate de bancă. E un fel de 101 pentru poliție sau 11 pentru NHS, 159 e pentru bănci. Foarte interesant serviciul ăsta. Până astăzi, efectiv, n-am știut de serviciul ăsta. Și sunt câteva bănci care sunt parte a serviciului ăsta. E Barclays, Bank of Scotland, Co-op Bank, First Direct, Halifax, HSBC, Lloyds, Metrobank, National Building Society, NatWest, Royal Bank of Scotland, Santander, Starling, da? Tide, TSB, Ulster. Și mai sunt și anumite firme de telefonie care sunt partea serviciului ăsta. E BT, Gamma, O2, Sky, TalkTalk, 3, Virgin Media și Vodafone. Foarte interesantă faza asta. Deci dacă zice că te-a sunat de la bancă ori de la servicii de telefonie și nu ai încredere, închizi numărul de telefon, suni la 159 și zici, domnule, faceți-mi legătura cu, sau îți dă un meniu și fă legătura cu Vodafone și atunci tu te poți duce la Vodafone sau Barclays sau HSBC. Deci, ține minte, este vorba de serviciul 159.
Așa, și un alt sfat practic este faptul că dacă ai copii cu autism, ori vrei liniște, cum sunt eu, vreau liniște, poți să te duci la Sensory Friendly Shopping Hours. Da? Te duci la mai multe magazine. Aldi, tocmai ce au început să facă și teste cu Sensory Friendly Shopping Hours și vor să ofere anumite ore în care este ceva mai liniște și te poți duce pe acolo, să zicem, în fiecare marți între 6:30 și 8:30 după masa, la Aldi, dacă te duci în anumite zone, gen Derbyshire, Nottingham, Lincolnshire și Yorkshire, o să găsești că magazinele respective sunt mai liniștite. Mai sunt alte magazine care îți oferă sensory friendly shopping hours, e Asda, e de la 2 la 3 după masa, de luni până joi, foarte tare. E Morrisons de la 9-10 dimineața, sâmbătă. Tesco 9-10 dimineața, miercurea, dar numai în Tesco mare. Interesant, o să merg la un moment dat la Asda la cumpărături între luni și joi, ca să văd dacă între 2 și 3 e chiar mai liniște, că de fel e gălăgie destul de mare la Asda. Interesantă chestie, caută sensory friendly supermarkets. Și uite că aici încheiem prima parte a acestui episod de podcast, parte care va fi difuzată pe radio.com joi la ora 6 seara. Pentru cine vrea să asculte restul episodului, să nu uite să intre pe manuelcheța.com să caute episodul 276. Succes! După o pauză bine meritată, hai că trecem pe mai departe să discutăm despre viața în Londra și în sănătate. O chestie interesantă pe care am descoperit-o de curând este că Hampstead Heath va primi oi în călătorie, ca să zicem așa, de la Matchwood Farm. Efectiv, oile cu care semnei de vorbă din când în când aici, lângă noi, în cartier. Vor merge acolo în Hampstead Heath, vor face o treabă bună mâncând ierbă și lăsând niște îngrășământ pe zona respectivă. Și că chestia asta e făcută ca să îmbunătățească biodiversitatea și ecosistemul parcului Hampstead Heath. Foarte interesantă treaba asta. Și pe mai departe ce am aflat de curând, tot legat de Londra, British Library este chiar modernă. Tom Scott a publicat un filmuleț nou super fain în care el discută despre British Library, acolo unde toată lumea știe să se ducă, dar este vorba și de depozitul mare din afara Londrei, unde e totul automatizat. Un fel de Amazon, dar pentru cărți, pentru bibliotecă. Și ai nevoie de niște cărți, gata, se duc aparatele respective cu viteze de 50 km pe oră, pac, să prindă repede cărțile să ți le aducă. Foarte interesant, foarte modern și super tare. Când te duci la British Library, o să vezi că îți crește IQ-ul cu vreo 10 puncte instant, numai cum ai trecut pe ușa respectivă. Au niște cafenele înăuntru, poți să stai să bei apă, te duci la un wc, au și evenimente și expoziții, sunt lucruri gratuite pe care le poți vedea pe acolo, ori dacă ai chef să citești și cine știe, stai pe zona respectivă, de ce nu? Du-te și citește chiar la British Library. Și acum să intrăm și în partea de discuții de actualități, ca să ne uităm foarte bine. Am selectat, cred că vreo 10-12, dar dacă să te uiți bine, dacă te uiți la știrile care apar zilnic, pe The Guardian, BBC, ce vrei tu pe acolo, cred că apar în total vreo 300-400 de știri. Efectiv, 300-400 de știri. Dacă te uita la ceva săptămânal, și acolo ar fi câteva zeci de știri, dar nu mai atât de mult zgomot. Dacă te uiți la ediții alea lunare, o să vezi și mai puțin zgomot și știri ceva mai relevante. Sper că podcastul ăsta scoate în evidență doar chestiuni ceva mai generale și importante. Efectiv, nu s-a întâmplat ceva monumental de, să zicem, interesant, de curios, de aberant, să zicem așa, dar de ce nu, am câteva știri pe acolo care cumva mi-au ieșit în evidență în ultimele câteva săptămâni, ca să zic așa. Așa că, hai să ne uităm la știrile pe care le avem în momentul de față și începem cu Fattest Town in Britain, Abu Wale. Am primit știrea asta de la directorul de comunicare al podcastului și m-am uitat acolo să văd despre ce este vorba. Și, într-adevăr, este vorba de faptul că în Abu Wale, în Wales, undeva ce că în sud-estul Wales, sunt foarte mulți oameni, ci că 80% sunt overweight. Și se întrebau care ar fi cauzele. Deci că e foarte ușor să dai vina pe o persoană care e overweight, îi zici, gata, e vina ta, e în puterea ta să reduci greutatea. Dar, de fapt, nu e tot una. De ce? Pentru că sunt foarte multe cauze și foarte rar e mâncatul cauza. Aia e un efect, știi? E un fel de întâmplare pe acolo. Oamenii ajung overweight din multe alte motive. În primul și în primul rând, să zicem,
chestiuni psihologice, da? Necazuri, chestii de astea care îți scot cumva atenția față de lucrurile obișnuite. Și nu e tot una ca, gata, nu mai mânca. Nu e deloc ușor. E ușor de zis, gata, e first world problems. Uite, alții mor de foame, alții prea mult, știi? Dacă trebuie să te uiți, indiferent, omul are o capacitate interesantă de a se adapta unor situații bune sau rele, ok, dacă trebuie să te uiți așa. Și în fiecare țară, existența, viața ta de zi cu zi, are propriile sale probleme și challenge-uri, care mai dificile. Și așa că, Fattest Town, reportajul respectiv, cere oamenilor, băi, nu mai critica chiar așa de ușor oamenii pe care îi vezi overweight, uită-te puțin dincolo de problema care a dus la situația respectivă și gândește-te care ar fi dezamăgiri în viață, supărări, chestiuni psihice, traume, etc., tot felul de chestiuni de genul ăsta, i-au dus pe oameni în direcția în care, bineînțeles, au ajuns la un moment dat să n-aibă grijă de dietă, să nu mănânce cum trebuie, să nu doarmă cum trebuie și chestiile astea acumulate au dus la greutate extra. Și adevărul e că e ușor să zici, gata, nu mai mânca alea și gata. E ușor să zici, e greu să faci. Și am reușit să scap și eu de vreo 10, 12, 13 kg într-un an de zile, dar pentru asta a trebuit să depun enorm de mult efort, pentru că eram învățat dacă mi-era foame acum, să mănânc niște dulciuri, să iau un pachet de biscuiți, să mănânc o ciocolată, 2, 3, tot felul de prostii din astea. Și e drept că la înălțimea mea, greutatea mea nu părea extraordinar de mare, dar pe mine mă încurca enorm de mult. Și a însemnat un efort suficient de mare încât să zic că mi-a fost extraordinar de greu. Da. Și ce am făcut? A trebuit să mă forțez să nu mai mănânc dulciuri. Deci am tăiat dulciurile aproape, mai mâncam doar un biscuit în weekenduri. Și m-a ajutat. Dar pe de altă parte, chestia asta, pe măsură ce m-a ajutat, tot mi-a consumat energia asta mentală. Nu mai aveam răbdare de multe chestiuni și e un trade-off întotdeauna. Când depui un efort pe o anumită direcție, din altă direcție tu trebuie să consumi. Da? Toată energia care o consumi pe un anumit domeniu trebuie să vină de undeva, ok? Și atunci a venit în ideea că n-am mai avut energie pentru alte lucruri, energie și răbdare pentru alte lucruri. Acum m-am mai stabilizat așa și mi-e mai ușor să stau deoparte de dulciuri, dar nu. Și vorba aia, dulciurile e destul de ieftine dacă te duci pe la magazine. Cam asta e situația. Așa că un bun lucru de ținut minte când te uiți la oameni grași. De cele mai multe ori, da, ok, e efectul, mănâncă mult, dar cum a ajuns în situația respectivă? Și odată ce ai ajuns acolo, e vorba și de inerția aia foarte mare. Ok? Că la un moment dat se poate decide omul. Acum m-am lăsat de dulce. Nu, mi-a luat un an efectiv ca să reușesc să ajung la o greutate cât de cât normală pentru mine. Și nici acum nu sunt tocmai mulțumit, simt că am vreo 2-3 kg extra. Dar la 1,96 m, 2-3 kg extra nu se vede enorm de mult. Și atunci, gândește-te că există alte cazuri și alte situații de alea și nu e așa de ușor pe cum ar fi gata. Uite acum. Și cam despre asta vorbește Fattest Town in Britain. Da, ai mâncare, ai ce vrei tu pe acolo, dar în anumite situații putea zice că riscul cel mai mare că ai prea multă mâncare, dar nici aia nu ar fi cea mai mare problemă, ci cel mai probabil supărările pe care le au oamenii în viață, știi? Și indiferent de cât de mic, mare ești, bogat sau sărac, supărări de orice fel poți să ai de nicăieri. Deci e ușor să gândească oamenii, gata. Pentru că ăia locuiesc în UK, n-au supărări, n-au greutăți, n-au nimic. Nu, e o prostie. În orice țară, oricum, în orice situație, supărări de un fel sau un altul tot sunt. Bun, cam asta era cu Fattest Town in Britain. Cum este sistemul de taxe din UK? Teoretic, sistemul de taxe ar trebui să fie, cum se zice, progresiv, neutru și echitabil. Și se pare că, cel puțin conform celor de la TLDR News, nu este niciuna dintre astea. Că e progresiv, dar la un moment dat, dacă treci de un anumit prag de ajungi de la 49.000 la 50.000, ți se taie o tonă de beneficii. De exemplu, dacă aveai ajutor pentru copii. Și atunci e nițel problematic pentru că având 49.000 de lire salariu brut anual și cu ajutorul de a copii te descurcai cu copiii cum trebuie, dar când ți s-a mărit salariul, deja ți-a tăiat anumite beneficii și atunci a ajuns într-o situație mai rea. Pentru 1.000 de lire diferență, da? Și atunci sistemul de taxe din UK nu este chiar foarte simpatic. Este mai bun decât ăla din România sau din alte părți, în mod sigur, dar
nu e cum ar vrea ei să fie pe aici și cum să se organizeze. Din punctul meu de vedere, venind din România, crede-mă, nu las, chiar dacă am un salariu mai mare, nu fac 50-50 cu statul, da? Fac mai 30-70, ceva de genul ăsta. Ce am mai aflat de curând este că anumite pisici sunt hoață rău. Și o pisică din zona Flintshire a furat tot felul de lucruri și le-a adus acasă. Și la un moment dat chiar a furat un cuțit. Deci de unde vine ideea unei pisici să fure chestii, inclusiv un cuțit? De seama, vezi o pisică pe stradă, merge cuțit un bot. Cuțit din ăla mai mic. De unde vine ideea? Efectiv, nu am nicio idee. Și, în fine, a descoperit-o proprietarul. Că vedea că apăreau lucruri random în casă și atunci pisica asta a ajuns celebră, o pisică hoață. Help to Buy are nevoie de ajutor. În sensul că cei care sunt pe Help to Buy se pare că sunt și ei loviți de dobânzile astea mari pe care toate băncile trebuie să le plătească sau către bănci pe care tu trebuie să le plătești, da? Și bineînțeles, fiind pe Help to Buy, nu te scutește. Și Sadiq Khan este cel care a făcut un apel, băi, hai să-i ajutăm pe oamenii ăștia pe Help to Buy. Și nu știu unde va duce apelul ăsta, dar la numărul de crize care vin din toate direcțiile posibile și posibile, efectiv, n-ai de unde să știi care va fi viitorul imediat. Pe termen lung, da, UK se va stabiliza. Imediat, nu par a fi speranțe. Ce am aflat de curând este că plăcile albastre din Londra vor merge către restul UK-ului. Și este vorba de acele blue plaques pe care le vezi peste tot, care sunt instalate și sunt managerite de către English Heritage. Și ei lucrează cu Historic England ca să transforme plăcile astea albastre într-un program de asta, să zicem, național. Și se pare că aceste plăci sunt făcute doar de o familie, Sue and Frank Ashworth, din zona Cornwall. Ei sunt singurii din UK care fac plăcile astea albastre și se pare că o să aibă de muncă sănătos pe viitor încolo, ca să zicem așa. Sunt plăci albastre în multe locuri din Londra și plăcile albastre sunt folosite ca să scoate în evidență un aspect istoric al zonei, respectiv Charles Darwin a trăit aici sau, ce știu, Charles Dickens s-a îmbătat în locul ăsta. Chestii de genul ăsta. Oricum, sunt foarte faine. Și găsești plăci albastre în foarte multe locuri din Londra, mai mult pe partea centrală, dar găsești. Ce mai aflat de curând este faptul că 22 de milioane de britanici au avut probleme cu internetul. Și am avut probleme de vreo câteva ori și vorbește aici de probleme când internetul a fost picat mai bine de 3 ore. Și am fost și eu, și cred că și în cazul nostru a fost de vreo 2-3 ori anul ăsta. Nu e foarte grav în ultimul an de zile, dar e suficient de enervant când îți pică internetul și să ai muncă de zi cu zi, atunci te cam lovește. În cazul meu, dacă sunt un weekend și pică internetul, nu e mare lucru, pentru că am cărți, pot să citesc. Nu mă deranjează. Ce mai aflat de curând este că guvernul UK a intervenit la anumite firme, adică watchdog-ul de la guvernul UK s-a luat de anumite firme să repare aragazele cu probleme. Au fost descoperite aragaze cu probleme și atunci guvernul UK are un serviciu numit OPSS, Office for Product Safety and Standards. Și anumite companii, de exemplu, au probleme cu aragazele lor și nu se specific exact care sunt problemele, dar firme de la Belling, Capel, Kata, Comfy, Cook & Lewis, Cookology, Electric, Kitchen Plus, Russell Hobbs, Statesman și Swan sunt ceva probleme. Și există niște safety notices pentru astea. Hai mă, dă click. Așa. Urgent Safety Notice, e un PDF. Ce zice PDF-ul ăsta? Repair. Ok, ce zice? E un conector care nu funcționează bine. Deci, efectiv, gas leaks. Deci, gazul ar putea să îți iasă. De la firma Belling. Cu safety notices. Chiar deci cei de la Witchco UK am făcut un tabel cu firmele care au probleme, cu producătorul și cu link-uri către safety notice. Foarte faină faza asta. Felicitări celor de la Witchco UK. Și ți se spune de ce sunt anumite probleme, se fac poate chiar un product recall. Și e bine că Office for, cum îi zice la asta, Product Safety and Standards își face treaba pe acolo. Foarte bun. 11 asemenea firme au fost atenționate. Și Ticket Counters Out. Ce am aflat de curând? Deci e vorba de Terence Eden,
care spune că, băi, a cam trecut vremea, și el recunoaște, a cam trecut vremea, să zicem, ticket counters, efectiv locuri în care te duci să cumperi biletele pentru tren, de exemplu. Și adevărul că toată lumea se modernizează, toată lumea trebuie să învețe până la urmă să folosească și automatele alea de bilete, care nu sunt deloc greu de folosit. Spui doar destinația, plătești cu cardul și gata, ți-o la biletul. Așa că cumva e și controversă și ceartă să se scoată acele ticket counters. Da, scoate-le pentru că ai deja alte chestiuni în locul lor. Ce a mai fost de curând? Căldură mare. Din fericire avem aer condiționat, am mai supraviețuit, dar căldură mare, monșer. În săptămâna asta, efectiv dacă să ne uităm, săptămâna care a trecut între 4 și 10 septembrie a fost nebunie totală. A fost mai cald decât în restul anului. Cum am supraviețuit, dar cald rău. Ce am aflat de curând e că un suspect care a spionat pentru Iran și a fost cu ocazia asta acuzat de terorism, a evaluat din închisoare și a fost prins după 4 zile. S-a făcut scandal destul de mare pentru că se pare că penitenciarele nu sunt suficient de bine aprovizionate și supravegheate și nu există fonduri pentru ele. De fapt, nu există fonduri pentru absolut nimic pe nicăieri. Dar au existat fonduri pentru prietenii Tories, când a fost pandemia, da? Își deschideau prietenii de la Tories firme pentru PPE, de asta de protecție, deși nu aveau nicio mânecă cu domeniul respectiv, una la mână, și a doua, firmele erau deschise cu câteva zile sau chiar o săptămână, două înainte și se dădeau sute de milioane contracte de genul ăsta. Deci câtă corupție a fost pe perioada COVID-ului sub conducerea lui Boris Johnson, te doare capul. Și te mai miră? Uite, bani care s-ar fi putut duce unde? La penitenciare, judecătorii, avocați, etc. Bun. Ce am mai aflat de curând e că se cere banarea single-use vapes, alea de vapare care se folosesc o dată, după aia se aruncă. Și am înțeles că din câte se strâng anual, se pot construi baterii pentru nu știu câteva zeci de mii de mașini. Interesantă baza asta. Ce e iarăși interesant, dar e de așteptat pe linia Home Office, e că Home Office intenționează să umfle populația de homeless cu refugiați. Efectiv, iau niște reguli noi, prin care cei care sunt din grupul refugiaților nu mai primesc sprijin să locuiască pe undeva și sunt cumva mutați în grija consiliilor locale, care consiliile locale deja au probleme destul de mari și așa că nu vor putea găzui acei refugiați, iar acei refugiați se pare că vor ajunge în populațiile de homeless, care oricum Londra are jumătate din homeless și din tot UK-ul. Și atunci o să vezi printre homeless, nu numai britanici, dar o să fie și dintre refugiați. Iar Home Office nu are nicio treabă cu chestia asta. Mergem pe mai departe. UK revine în programul științific Horizon. Ei, super tare. Mai devreme sau mai târziu, sper că până la urmă UK va face un fel de înțelegere sau un ceva cu UK, cu UE, să nu mai fie atât de antagonist sau ceartă mare. E bine că UK a revenit în programul științific Horizon. E pentru tot felul de cercetări științifice și cu ocazia asta există fonduri ceva mai multe. Super tare faza asta. Și ce mai aflat de curând, ultima știre, Met Police pierde tot mai mulți polițiști închisorilor. Cu alte cuvinte, tot mai mulți polițiști de la Met Police încet încep să fie băgați în închisoare. O parte dintre ei pentru, să zicem, misconduct, alții inclusiv pentru viol, da? Deci au început să analizeze foarte bine și tot mai mulți polițiști ajung din uniformă direct în închisoare. Pentru că în ultimii ani buni, efectiv, Met Police a avut probleme foarte mari și nu și le-a rezolvat, efectiv. Cressy Radic zicea că nu e de acord cu rapoartele alea, că tot e bine în poliția metropolitană. Și când au ieșit până la urmă la tot fel de rapoarte oficiale care spuneau, băi, sunt probleme structurale enorme la Met Police, inclusiv actualul lider de la Met Police zicea că nu sunt așa probleme. Păi, uite-te, fratele, când săptămânal vezi, nu știu câte știri, cu polițiști din uniformă direct în închisoare, din uniformă în închisoare. Păi, nu crezi că sunt probleme? Pe de altă parte, ce mă bucură pe mine este faptul că se întâmplă ca oamenii în uniformă, dacă fac tâmpenii, să ajungă la închisoare. Da? În felul ăsta cât de cât mai ai încredere că sistemul funcționează, că oamenii cât de cât se pot bucura că în societatea asta lucrurile se mai mișcă, ceea ce e un lucru foarte bun. Și așa că am terminat pe o notă pozitivă, ca să zicem așa, pentru că anumite lucruri sunt luate, sunt verificate și amenajate.
Sper eu ca în anii ce urmează sau probabil deceniile ce urmează, în UK să se mai așeze ceva mai bine tot felul de treburi. Știi, e ca și cum au venit toate pandemiile și toate necazurile posibile și imposibile pe UK, așa, din toate direcțiile. Și asta tind să cred că nu e numai problema Tories, deși pe mâna lor s-au întâmplat multe, e problema mai multor guverne succesive. Sper că acum, ne mai fiind în Uniunea Europeană, nu mai au pe cine să dea vină decât pe ei înșiși și ce vorba de parlamentar și guvern. Și cu ocazia asta, uite că încheiem și cel mai nou episod de podcast, episodul 276, unde am discutat despre plimbări prin parcuri și despre tot felul de sfaturi practice. Eu sunt Manuel Cheța de la manuelcheța.com, iar noi ne mai auzim pe data viitoare. Succes! Change here for National Rail Services.